Bună dimineața, Biserică Speranța, și bine ați revenit împreună cu noi! Haideți să ne ridicăm cu toți în picioare! Să ne ridicăm în picioare în prezența Regelui! Și în această dimineață să crezi că Domnul Iisus Hristos este prezent în locul acesta, gata să-ți atingă viața, să te transforme, să primească lauda din gura ta. Prin urmare, lasă orice alt lucru deoparte și închină-te Lui din toată inima. Doar El contează în locul acesta, înspre El e îndreptată toată atenția noastră. Laudă-L pe Domnul din toată inima. Glorie și sfânt.
peste toate. Nimeni nu este ca El. Voi trebuie să-i cântați. Iisus e Alfa Omega. Nimeni nu este ca El. Iisus e Rege. Iisus e să fie aplaudat Regele Universului întreg, care coboară în locul acesta și își primește lauda din gura noastră, să se înalze sufletul nostru spre El. Dumnezeu venit de sus, mântuirea mi-ai adus în chip. Te-ai ascultat, Domnul vieții întrupat, și-ai suferit pentru mine. Ca să vindeci rana grea, ai răbdat pe diapsa mea, biruitor. Tot păcatul meu, tot păcatul ce te-a frânt, ai spălat cu sânge sfânt, mântuitor. Fiu iubit, te-ai smerit, coborând în lumea mea, și te-ai dus până la crucea grea. Ai iertat pe calvar și păcatul meu murdar, toată vieții întrupat cât mai iubit. O slavă ție, Domnul meu! Cât mai iubit. Fiu iubit, te-ai smerit, coborând în lumea mea, și te-ai dus până la crucea grea. Ai iertat biserica. Fiu iubit, te vom urma, te vom urma. Tu ești Domnul istoriei, tu ești Domnul bun, ești al lumii speranță. Noi te vom urma, te vom urma. Tu ești Domnul istoriei, tu ești Domnul bun, ești al lumii speranță.
credeți. Tu ești Domnul bun, ești al lumii speranță. Noi te vom urma, te vom urma. Tu ești Domnul istoriei. Tu ești Domnul bun, ești al lumii speranță. Noi te vom urma, te vom urma. Tu ești smerit, omorând mea și la crucea ta. Ai iertat pe calvar și păcatul meu murdar. Toată slava e a ta. Fiu iubit, fiu iubit, te-ai smerit, coborând în lumea mea și te-ai dus la crucea mea. Ai iertat pe calvar și păcatul. Toată gloria ți se cuvine ție, Doamne. Și nouă. E suficient o inimă care învață să spună mulțumesc astăzi. Pentru cât ai făcut și cât ai făcut pentru noi. Cu noi în orice vreme. Mulțumim, Iisus. Pentru cruce îți mulțumesc, pentru prețul ce-ai plătit. Ai luat păcatul meu, rușinea mea, mi-ai dat har minunat. Mulțumesc! Mulțumesc!
Binecuvântat să fie Dumnezeu, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care ne-a binecuvântat cu orice fel de binecuvântare duhovnicească în locurile cerești, în Hristos. În El? În El Dumnezeu ne-a ales înainte de întemeierea lumii, ca să fim sfinți și fără cusur înaintea Lui, în dragoste. Mi se frânge inima când citim cuvintele acestea. Pe de o parte, firea noastră refuză să creadă că există o astfel de binecuvântare pentru noi. Cum ar putea Creatorul Universului întreg să spună că ne-a binecuvântat cu orice fel de binecuvântare duhovnicească în locurile cerești? Cum ar putea să spună că noi deja suntem așezați în locurile cerești împreună cu Hristos, deși încă ne târâm aici pe pământul acesta? Dar când ajunge Pavel să spună că noi suntem aleși de Dumnezeu ca să fim sfinți și fără cusur înaintea Lui, e așa frumoasă tensiunea asta a unei inimi care se umple de bucurie că spune Dumnezeu cuvintele astea și în dreptul tău, și în dreptul meu, slavă Domnului pentru asta. Dar în același timp ni se frânge inima când știm că încă mai există păcat, încă mai există cădere. Ni se frânge inima când știm că încă nu suntem perfecți decât prin Hristos Iisus. Decât atunci când suntem acoperiți, ascunși cu mantaua regală a lui Hristos și vede Dumnezeu în noi pe Prințul Cerului și ne vede ca pe proprii Săi copii, fii și fiice ale lui Dumnezeu. Slavă Domnului Iisus Hristos pentru asta! Cred că prea multă vreme ne-am chinuit, fiecare dintre noi, să luptăm prin puterile noastre, să încercăm să biruim ispitele prin puterile noastre și ne-am socotit pe noi înșine biruitori prin noi. Și aici am căzut. Singura noastră șansă este dacă rămânem în Hristos. Înrădăcinați în Hristos, iubind cuvântul Lui, iubind părtășia, iubind rugăciunea, iubind cântarea, iubind să primim cuvântul Lui în viețile noastre, doar iubindu-L pe Hristos vom putea să fim mai mult decât biruitori și să ajungem să arătăm așa. Sfinți și fără cusur înaintea Lui în dragoste. Închide ochii acolo unde ești. Și într-o rugăciune simplă, cu adevărat smerită, stai înaintea Domnului și spune-i: Doamne, ăsta sunt. Da-ți mulțumesc că mă iubești. Da-ți mulțumesc că mai lupți pentru mine. Îți mulțumesc că Tu, Fiul prea iubit, ai coborât ca să mă faci al Tău. De aceea am întrebat să cântăm astăzi: noi Te vom urma până la capăt. Roagă-te și mulțumește-i Domnului Iisus. Biserică, din locul acesta suntem mulți aici în dimineața aceasta. Mă rog să se înalțe sute de rugăciuni înspre Dumnezeu, înspre Iisus Hristos, în care să-i mulțumim pentru ce a făcut, să bucurăm inima Tatălui în dimineața asta, că știm cine suntem și știm cine e El. Roagă-te din toată inima Domnului. Da, Doamne, suntem aici adunați în numele Tău să-ți mulțumim pentru ceea ce ești pentru noi, Tatăl nostru. Amin. Te putem numi Tatăl nostru pentru că într-o zi ai murit pentru fiecare de aici. Amin.
Îți mulțumim pentru crucea de la Golgota, Doamne. Amin. Îți mulțumim că ne-ai dat mântuire în dar, Doamne, deși nu merita. Suntem nevrednici, Doamne, ne declarăm în dimineața aceasta nevrednicia față de Tine, dar Tu, în bunătatea Ta cea mare, ne-ai cuprins pe fiecare de aici, murind pentru noi și iertând vina păcatului nostru și ne-ai dovedit o dragoste atât de mare, amin, atât de mare. Amin. Iisuse, Tu ești Domnul nostru, noi cântăm dragostea Ta, dar pe lângă dragostea nemărginită care ne-o areți în fiecare zi, Tu ești și un Dumnezeu drept și un Dumnezeu sfânt. Și vrem să declarăm împreună cu toată adunarea în dimineața aceasta sfințenia Ta, pentru că Amin. Tu ești sfânt, sfânt, sfânt Amin. Ești, Doamne. Amin. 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 Vă invit să vă așezați, dar rămânem în prezența Domnului și proclamăm împreună un Dumnezeu sfânt, puternic, măreț, dar prezent în locul acesta. Cântăm împreună cu noi. Vrea să-mi ești stânca cea tare, sprijină-te-și de zi.
Amin. Amin. Glorie Lui. Sfânt, sfânt, sfânt este Domnul. Și frumoasă este sărbătoarea de la BBSO. Astăzi vă spunem un bun venit alături de noi în această dimineață celor care sunteți aici la campusul BBSO. Chiar ne cerem iertare că nu avem loc pentru o grămadă dintre voi. Se pare că e prea mic campusul, ce ne facem, încă nici nu l-am terminat, dar sperăm să putem să-l finalizăm, să instalăm toate scaunele și să avem locuri suficiente la cele două programe și dacă va fi cazul vom face trei programe și mai multe programe. Vă spunem un bun venit tuturor celor care sunteți online alături de noi. Ne bucurăm să fim împreună alături de voi astăzi și vă încurajăm să ne spuneți în comentarii de unde sunteți, să distribuiți transmisia online și către alții și ne rugăm să simțiți prezența Domnului acolo în casele voastre. De asemenea, astăzi aș vrea să spun un bun venit special, este sărbătoare și astăzi la BBSO pentru că avem încă un program de botez și astăzi doi tineri îl mărturisesc pe Domnul în apa botezului, doar că unii sunt mai tineri decât alții. Este vorba despre Ștefan și despre Nelu. Ne bucurăm pentru voi, ne bucurăm pentru sărbătoarea aceasta și Domnul Iisus să vă ține lângă El pentru tot restul vieții voastre. Haideți să le spunem un bun venit special! Și de asemenea sunt curios dacă în dimineața aceasta avem oaspeți musafiri împreună cu noi. Poate vizitezi Oradea și te-ai oprit pe la noi, poate ești pentru prima dată la BBSO. Poți să te ridici în picioare pentru câteva momente să-ți spunem un bun venit special. Bine ați venit! Avem un grup întreg aici. Bine ați venit și acolo sus și aici în partea stânga a mea, dreapta voastră. Bine ați venit la BBSO astăzi și nu în ultimul rând aș vrea să spun un bun venit special unor prieteni dragi BBSO. Este vorba despre Cristi și Emma, repede, bistrițeni de-ai noștri. Sunt pentru prima dată, dacă nu mă înșel, împreună cu noi la BBSO și ne bucurăm să putem să ne închinăm împreună. Haideți să le spunem și lor un bun venit în această dimineață. Astăzi am un anunț special de făcut. Așa cum știți, suntem așa într-o perioadă faină aici la BBSO, sunt multe lucruri care se întâmplă, dar sunt și provocări care vin cu toate lucrurile frumoase care se întâmplă. O provocare este legată de resursele financiare, suntem în plină construcție și ieri prietenul meu Vlad mi-a trimis un screenshot de pe contul bisericii și mi-a spus că mâine avem nevoie de un miracol weekendul acesta, mâine avem facturi de plătit în valoare de vreo 250.000 de lei. Și cam așa arată contul bisericii, am zis că îl împărtășesc și cu voi. Euro, zero, franci, elvețieni, cred că se ia zero, iar lei, slavă Domnului că avem 58 de lei pe contul bisericii. Cu toate acestea, noi credem că Dumnezeu nu o să ne lase să nu ne putem plăti facturile. Dumnezeul care ne-a ajutat până aici este același Dumnezeu care ne va ajuta în continuare. Dar mă rog să ne ajute Domnul pe fiecare dintre noi, în acest moment delicat din punct de vedere financiar, să ne deschidem inima și să ne deschidem buzunarele și conturile și eu cred că banii sunt aici, la noi, doar că Domnul trebuie să umble la inima noastră ca să putem să dăruim sacrificial și să dăruim pentru lucrarea lui Dumnezeu și aș vrea să vă mulțumesc pentru ceea ce ați făcut până aici și pentru că ați fost și sunteți alături de noi și ne rugăm în continuare să ne ajute Domnul să putem plăti toate facturile. În sensul acesta, weekendul care urmează avem o strângere de fonduri specială, avem târgul BBSO. E un eveniment așa de fain, târgul BBSO, și aș vrea să te provoc să te implici și tu.
Dar înainte să dau mai multe detalii despre Târgul BBSO, haideți să urmărim, avem un clip de promovare pentru Târgul BBSO. Punem profilele transversale, adăugăm OSB-ul și pai dăm toată schela jos. Ciao băieții, ce faceți? Ciao, ciao Cristi, ciao, da, uite, lucrăm aici. Măi, adică chiar am vrut să zic, ce lucrăm, că uite, e liniște pe șantier, mă, nimeni nu lucrează nimic și am zis că facem parcarea asta. Am vorbit cu Vlad și nu mai avem bani, Cristi, nu mai avem bani. Dar Cristi, muncitoare, toți au plecat acasă. Tu dai seama, Cristi, au plecat, dar utilajele toate le-au lăsat aici. Pe bune, Adi, pe bune, dar ce facem, ne batem joc de oamenii care vin aici în fiecare săptămână? Și își rup mașinile aici în parcarea asta. Să nu mai vorbim de doamnele care în fiecare duminică vin aici și își rup tocurile. Tocurile, Cristi, serios acum de tocuri? Dar cât poate să coste o parcare? Cât că poate să coste? Costă mult, Cristi, că e scumpă, e parcarea mare. Adi, dacă așa de mult costă, lasă că o fac eu și pe asta, bine? O să fac eu și parcarea. Băi, vascurile știți, le știți, chiar. Ia uite aici lopata, te rog frumos, dă la lopata și lopata. Ai zis că sunt aici utilajele, mă duc, uite, acolo e buldo, mă duc și... Ce buldo, Cristi? Mă duc și fac parcarea. Dar cilindru, Cristi, nu-i buldo. Cilindru am vrut să zic, cilindru. Da. Lasă că merg să fac parcarea, bine? Cristi, ce faci? Bă, tu chiar te urci pe utilaj? Da, mă urc, m-am zătuia, serios. Mă, dar nu e așa simplu, ai grijă. Lasă că știu ce fac, că m-am uitat pe YouTube. Fii liniștit numai, stai liniștit, închide ușa. Doamne. Oare unde-o fi schimbătorul de viteză? Făcut, Cristi. Da, lasă că nu-i, uite, nu-i mare lucru, asta se deschide. Dar chiar crezi că e așa ușor să faci o parcare? Dacă mai stricat mașina omului. Lasă că iese la pole și o vindem la Târgul BBSO. E ok. Da, nu-i mare lucru. Ajută-ne și tu să evităm astfel de catastrofe. Haideți mai bine să ne implicăm cu toții la Târgul BBSO. În 4 și 5 iunie, vineri și sâmbătă, la campus. Ce să faci? Unii dau mintea copiilor. Ai bine să mai și zâmbim câteodată, nu-i așa? Deci, vineri și sâmbătă vă așteptăm aici, așteptăm să vă implicați. Nu uitați că aveți niște carduri pentru târg pe scaunele voastre și aveți și un pic să poți liniști, să scrii cu ce vrei și tu să te implici. Haideți să facem evenimentul ăsta să fie unul foarte, foarte mare și să reușim să strângem multe resurse pentru... campusul BBSO și pentru ce mai avem de făcut aici, așa că te provoc să te implici și te provoc să vii la Târgul BBSO, să fie foarte multe chestii faine aici și e un eveniment care întotdeauna a fost așa, un eveniment care a unit biserica și a fost foarte fain, așa că vă așteptăm vineri după masa, sâmbătă toată ziua și până atunci... Domnul să ne ajute să putem să achităm toate facturile pe care le avem de plătit. Amin. Haideți acum să continuăm închinarea noastră și este acel moment în care ne închinăm Domnului și cu darurile noastre bunăvoie. Dacă ești online, poți să intri pe site-ul BBSO și poți să ajuți BBSO. Durează foarte puțin. Așa, apropo, numai asta vreau să vă mai spun. Unii dintre voi a zis, măi, lasă că o să ajut și eu BBSO-ul, dar când o să aibă nevoie, că acum au bani destui. Nu, acum avem nevoie. Deci acum chiar avem nevoie de ajutorul fiecăruia dintre voi și vă mulțumim, Domnul, să vă răsplătească. Amin. Eu voi pleca către
cer ne vom vedea, noi vom pleca. Sfărâmate, lanțuri vor cădea, noi vom pleca. Va opri, noi vom pleca, vom pleca. Într-o zi, nimeni nu ne va opri, noi vom pleca. Că ziua aceea cu adevărat vine. Să învățăm să ne trăim viața pe acest pământ cu gândul acesta. Așa să ne raportăm la toate lucrurile care se întâmplă. Pentru că știți care e vestea bună? Unii dintre noi am venit astăzi la biserică admirând soarele care nu trebuia să fie. Orădenii știm că trebuia să avem o săptămână de ploi și a mai plouat câte un pic. Dumnezeu ne-a dăruit soarele acesta frumos, dar alții nici măcar n-ați putut să-l observați pentru că ați venit întristați. Pentru că treceți printr-o perioadă cu adevărat dificilă de încercare. Ne rugăm ca Domnul Iisus să vă mângâie inima fiecăruia astăzi. Și să nu uitați că nu sunteți singuri. Nu suntem singuri. Dumnezeu a îngăduit să fim o familie. Să ne fim prieteni unii altora și împreună să mergem spre casa Domnului. Și deși ne cunoșteam dinainte cu Emma și Cristi, n-am avut timp ca și weekendul ăsta și nici acum nu simțim că am avut suficient timp pentru că a fost un weekend foarte aglomerat, dar n-am avut timp până acum să ne cunoaștem mai bine și să descoper că sunt doi oameni binecuvântați, frumoși, care laudă pe Domnul împreună. De cât timp îl slujiți voi pe Domnul împreună? De 10 ani aproximativ, așa, full time. Wow, Domnul să vă binecuvinteze. Suntem bucuroși să vedem oameni care își pun viața la dispoziția Domnului și binecuvintează în felul acesta și ne bucurăm că ați venit împreună cu noi. Haideți să le spunem bun venit încă o dată. Voi aveți și copilași, așa-i? Da. Avem 3 copilași, una dintre fetițe este cu noi, avem 3 fetițe. Nora este cu noi, a făcut 2 luni ieri și o mai avem multe pe înainte. Kate. Mulțumim. O mai avem pe Kate de 3 ani jumate și pe Tessa de 2 ani și 4 luni. Cam așa. Le salutăm și pe ele, probabil da, că se uită la noi. Se uită la noi. Au rămas acasă. Domnul Iisus să vă binecuvinteze și data viitoare să nu-i mai lăsați pe părinți să vină fără voi. Vă așteptăm să veniți aici la BBS împreună cu noi. În momentele următoare, aș vrea să te provoc să-ți lași inima încurajată. Eu chiar cred că Dumnezeu te-a dus aici cu un motiv și chiar vrea să te încurajeze. Crede în El. Pune-ți încrederea cu adevărat în acela care nu te lasă singur și care pășește cu tine chiar și în mijlocul încercării. Când am încercat singur să mă ajut, am încercat să lupt, eu am căzut. Pe toate căile de care eu umblam, a fost Iisus. Gloria. În tot ce am clădit în viață s-a sfârmat, iar prietenii pe rând s-au depărtat. Eu nu vedeam atunci, dar pot să văd acum. A fost Iisus.
tăcere, în durere, în așteptare clipei grele. O comoară ascunsă a fost în întuneric. Ține zil, orice vreme, unde am fost, pe unde voi merge. Dar și când eu nu știam ce e înainte, a fost Iisus. Am nevoie de acel har nemărginit, ca să fiu iertat de prețul neplătit. Știu că nu sunt perfect, de aceea îi mulțumesc doar lui Iisus. Doar lui Iisus. În tăcere, în durere, în așteptare clipe grele, o comoară ascunsă a fost în întuneric. Zi de zi, orice vreme, pe unde am fost, plânde voi merge. Ca și când eu nu știam ce era înainte, a fost Iisus sus pe munte, jos în vale. A fost Iisus chiar și-n valea umbrii morții. A fost Iisus și prin focul încercării. În urmă cu 3 ani de zile, un bărbat din județul Iași, din comuna Ioan Alexandru, Alexandru Ioan Cuza, omul acesta îl chema Radu Zaina, a mers la scăldătoare în râul Siret și la un moment dat a simțit că este ceva pe fundul râului, o bucată de metal. A scos-o afară, s-a uitat la ea și și-a dat seama că este o bucată de metal mai deosebită, dar nu știa exact despre ce este vorba. Însă după ce a spălat puțin metalul acesta, și-a dat seama că este ceva care seamănă cu un coif. Și s-a gândit că poate bucata aceasta de metal și coiful acesta s-ar putea să fie ceva mai deosebit, să zic, mai prețios. Așa că s-a dus cu el la șeful poliției din comună
și i-l-a arătat, dar șeful poliției din comuna respectivă era un om mai plictisit, n-a avut el chef de anchete și de expertize, așa că i-a zis, ia-l și du-l acasă și bine-a fi. L-a pus într-o pungă, l-a dus acasă și l-a pus în podul casei și a uitat de el. După un timp, a început o anchetă penală cu privire la un sit arheologic de unde dispăruseră câteva obiecte importante și poliția a deschis o anchetă. În timpul acestei anchete, poliția a percheziționat câteva locuințe, printre care inclusiv locuința acestui domn din Alexandru Ioan Cuza, din județul Iași. Când au ajuns în pod, au găsit coiful acesta pus într-o pungă. L-au luat, l-au dus, i-au făcut de data aceasta o expertiză și au ajuns la concluzia că acest coif este un coif corintic vechi de 2500 de ani, un coif din secolul 6-5 înainte de Hristos și valoarea acestui coif este undeva la 400.000 de euro. Dacă bărbatul ar fi dus coiful acesta și l-ar fi predat într-adevăr autorităților în timp util, ar fi primit 30% din valoarea acestui obiect prețios, și anume 130.000 de euro. Însă, 3 ani de zile, bărbatul acesta din județul Iași a ținut în pod ceva de o valoare foarte mare. Am putea spune că 3 ani de zile a fost bogat și n-a știut. Am putea spune că omul acesta, dacă ar fi avut puțin mai multă determinare, putea să devină bogat, ar fi putut să câștige mai mult decât a agonisit toată viața lui până atunci, dar a rămas la fel ca și înainte, la fel de sărac. Când am citit această întâmplare, mă gândeam că, de fapt, mulți dintre noi luăm lucruri de valoare sau avem lucruri de valoare în propria noastră viață, dar aceste lucruri valoroase, care de multe ori vin la noi sub formă de principii sau învățături, le punem undeva în podul vieții noastre și poate că mulți oameni sunt bogați, dar nu știu. Poate că mulți oameni își trăiesc viața într-o oarecare sărăcie spirituală sau sărăcie emoțională, fără să-și dea seama de lucrul acesta, când de fapt ei au resursele necesare pentru a trăi o viață mai bună, că tot vorbim despre a crește calitatea vieții. Solomon, în Eclesiastul, în capitolul 10, ne oferă câteva principii, zic eu, prețioase, câteva principii care ne ajută să creștem calitatea vieții. Dacă deschizi cuvântul lui Dumnezeu la Eclesiastul, capitolul 10, aș vrea să citim primul verset din Eclesiastul 10. Spune Solomon în felul următor: așa cum muștele moarte strică și fermentează uleiul negustorului, tot astfel și puțină nebunie copleșește înțelepciunea și onoarea. Interesant principiul acesta pe care Solomon îl enunță aici. Oare ce vrea să spună? Pe vremea lui erau antreprenori care făceau ulei prețios, ulei scump. Procesul acesta de a obține uleiul era unul destul de greu, destul de anevoios și mă gândesc la oameni care se ocupau cu această practică și care se chinuiau săptămâni, poate luni întregi, să obțină o anumită cantitate de ulei curat, ulei pur. Și la final, când vedeau că munca lor a dat roadă și se uită la uleiul pe care îl obțin din toată munca lor și se bucură, dar spune Solomon, se poate întâmpla următoarea situație: după ce te-ai stresat, după ce te-ai chinuit, după ce ai muncit săptămâni, poate luni întregi de zile, la un moment dat vine o insectă mică și neînsemnată, cum ar fi o muscă, și se bagă în ulei și strică tot. De aceea am pus titlul mesajului din dimineața aceasta:
ca musca în lapte. Nu ca musca în ulei, ca musca în lapte. Avem vorba aceasta, ca musca în lapte, când te bagi unde n-ar trebui să ai treabă sau unde nu-ți fierbe oala, cum zicem noi, dar folosesc titlul acesta într-un alt fel, ca musca în lapte, în sensul în care uneori viața ta poate să fie foarte albă ca laptele, dar când nu te aștepți, se bagă musca și strică tot. Strică tot. Ți s-a întâmplat vreodată să te duci la un restaurant bun și să mănânci o mâncare bună, să-ți comanzi poate de mâncare o porție de cartofi prăjiți cu ketchup? La câți dintre voi deja vă este foame? Ok, scurtez predica pentru voi, că ați fost sinceri, ceilalți Domnul să vă cerceteze. N-am zis că e mâncare sănătoasă, am zis doar că este mâncare bună. Și te bucuri de o porție de cartofi prăjiți. Și la un moment dat se întâmplă ceea ce s-a întâmplat într-un restaurant din satul mare în urmă cu ceva timp, când cineva și-a comandat o porție de cartofi prăjiți și când mânca mai bine și-a dat seama că pe meniu a apărut și un bonus pe care nu l-a comandat, o muscă lipită, o muscă la grătar, o muscă lipită de o bucată de cartofi. Și omul a zis, mulțumesc frumos. A pus-o în ketchup? Nu, glumesc. Ai zice, dar mare lucru a fost numai pe un cartof. Spune încă o dată, dacă ne uităm în versetul acesta, spune Solomon, așa cum muștele moarte strică și fermentează uleiul negustorului, tot astfel și puțină nebunie. Câte nebunie spune Solomon că ai nevoie? De câte nebunie ai nevoie? De puțină nebunie. De foarte puțină nebunie. Nu-ți trebuie foarte multă nebunie, puțină este suficientă, puțină nebunie copleșește înțelepciunea și înțelepciunea aici cred că se referă la caracterul cuiva și onoarea, adică reputația. Dragilor, avem nevoie de o viață întreagă ca să putem să ne clădim caracterul și să putem să ne clădim reputația. Ai nevoie de mult timp ca să-ți câștigi încrederea în fața celorlalți. Ai nevoie de mult timp ca să câștigi încrederea unei persoane care să-ți devină mai apoi apropiată. Ai nevoie de mult timp ca să îți clădești un caracter bun. Ai nevoie de luni și ani de zile ca să-ți clădești o reputație bună. Dar spune Solomon că acest caracter bun, această reputație bună, ambele se pot prăbuși într-un moment. Ai nevoie de o singură secundă ca să distrugi totul și să dai cu piciorul la ceea ce ai clădit în ani de zile. În ani de zile este suficientă puțină nebunie. De aceea învățăm aici un lucru important. O singură decizie greșită din prezent poate anula multe decizii bune din trecut. O decizie greșită din prezent poate să anuleze multe decizii bune pe care le-ai luat în trecut și în momente de genul acesta ai impresia că viața este atât de nedreaptă, că ai muncit atât de mult pentru caracter, ai muncit atât de mult pentru reputație, dar într-un singur moment de neatenție absolut totul se poate dărâma. Mi-aduc aminte în urmă cu mulți ani de zile, eram student și am mers la un moment dat într-o misiune în Oltenia și am stat o săptămână acolo și am fost cazați la o familie foarte faină, oameni foarte modești de altfel, dar oamenii aceștia cât am stat acolo ne-au dat tot ce au avut ei în casă mai bun și făceau mâncare așa de bună și pentru că aveau o bucătărie mică, mâncam afară, doar că exista o mică problemă cu mâncatul afară și anume trebuia tot timpul să dăm cu mâna după multele muște care mișunau pe acolo. Țin minte că la un moment dat au făcut ardei umpluți foarte buni. Doar că la un moment dat, când am luat pe furculiță o gură de ardei, am pățit și eu ca și la restaurantul din satul mare, o muscă s-a băgat în mâncare și din ziua respectivă trebuia tot timpul să cu o mână să mâncăm și cu una să ne asigurăm că muștele nu se așează pe mâncare și că pleacă mai departe. Dar mă gândeam că viața aceasta pentru fiecare dintre noi este oarecum asemănătoare.
în fiecare zi, într-un fel, trebuie să dai cu mâna, să așa de multe, între ghilimele, muște care vor să se așeze pe lucrurile bune și faine din viața ta, să așa de multe ispite, păcate mari, păcate mici, care pot să-ți contamineze viața. Sunt atât de multe momente și adevărul este că fiecare dintre noi, în fiecare zi, suntem expuși la a ne contamina caracterul, la a ne contamina reputația. Un pas greșit, o vorbă greșită, un cuvânt spus aiurea și totul se duce pe apa sâmbetei. De fiecare dată când vin aici în fața voastră să predic, mă rog Domnului, nu doar să mă ajute să vă transmit cuvântul lui Dumnezeu, dar mă rog să mă ajute și să nu spun vreo prostie, nu că nu s-ar fi întâmplat. Dar mă gândeam că de multe ori un singur cuvânt greșit ar putea să ruineze totul. Ar fi nevoie doar de un singur cuvânt pe care să-l pronunț și să-l spun aici și apoi să nu mă mai vedeți prin zonă niciodată, poate. Și fiecare dintre noi suntem expuși. Dar diavolul, asta este slujba lui. Tu ai vrea să trăiești o viață frumoasă, ai vrea să ai grijă de caracterul tău, ții la reputația ta, dar diavolul, slujba lui, este să îți contamineze viața, să îți strice viața. Slujba lui este să te determine să iei acele decizii greșite din viața ta care pot ruina totul și te uiți în urmă și vezi cum absolut totul se duce pe apa sâmbetei. După ce ai muncit ani de zile, după ce ai muncit atât de greu și te întrebi, oare voi mai avea vreo șansă? De aceea spune Solomon, să ai grijă cum îți trăiești viața în fiecare zi, să ai grijă la fiecare pas, să ai grijă la fiecare decizie pe care o iei, fiindcă fiecare pas și fiecare decizie sunt pași și sunt decizii extrem de importante, fiindcă el continuă în capitolul 1 și spune, dacă în felul acesta trăiești viața, până la urmă devii un om neînțelept, un nebun, spune Solomon, fiindcă tot capitolul 10 este un contrast între un om nebun și un om înțelept. Spune el, inima înțeleptului îl conduce la dreapta, dar inima nesăbuitului îl conduce la stânga. Asta înseamnă că partidele de dreapta sunt bune și alea de stânga sunt proaste. Nu despre asta vorbește textul, n-am timp să vă explic acum versetul acesta, dar pe vremea lui Solomon, inclusiv stângacii erau considerați ca fiind de o calitate inferioară și îi obligau să devină și ei dreptaci. Dreapta întotdeauna a fost considerată ca fiind partea mai bună. Dar și Iisus spune că la stânga sunt cei care o să meargă nu știu unde și așa mai departe. Prostul, zice, umblă fără minte pe cale și se laudă tuturor cu prostia lui. Zice, dacă nu ești atent la modul în care trăiești viața în fiecare zi, pentru că spune Solomon, viața aceasta nu trebuie să fie trăită doar așa, iei o săptămână din asta în care zici acum, ca și cum e cu, când vrei să faci cură de slăbire. Nu, săptămâna asta mă înfometez, acum nu mai mănânc nimic și după aia o iei din nou ca la început. Și unii așa ne trăim viața de credință sau vă trăiți viața de credință, nu-i așa? Zici, acum, au săptămâna asta umblu cu Dumnezeu și așa îmi fac o detoxifiere a sufletului și după aceea te întorci înapoi la viața ta, spune Solomon. Nu, viața unui om înțelept este trăită în mod constant. Este o consecvență spirituală în relația cu Dumnezeu, în tot ceea ce faci în fiecare zi din viața ta. Fiindcă este contrastul acesta între omul pe care îl descrie Solomon aici și omul pe care îl descrie psalmistul în psalmul 1 când spune, ferice de omul care nu se duce în fiecare zi, nu se duce la sfatul celor răi, în fiecare zi nu se oprește pe calea celor păcătoși și în mod constant nu se așează pe scaunul celor batjocoritori, ci în fiecare zi își găsește plăcerea în legea Domnului și zi și noapte cugetă la legea Lui. Amin. Dacă vrei să fii un om înțelept, uite aici e rețeta. Dacă vrei să te ferești sau să te păzească Dumnezeu în lumea aceasta de muștele, nu vreau să spiritualizez acum cuvântul ăsta, știți că nu-mi place să spiritualizez Biblia, dar de păcatele, de ispitele, de situațiile, de catastrofele care se pot întâmpla, uite aici este rețeta. Aici este rețeta. Dar Solomon continuă și spune mai departe, dacă mânia stăpânitorului izbucnește împotriva ta, nu-ți pierde cumpătul, căci, și un pic ascultați-mă,
S-a meritat să veniți în dimineața asta la BBSO și numai pentru versetul ăsta. Calmul te păzește de mari păcate. Și toată lumea să spună, amin. Spune Solomon, este important, zice, ca în situațiile prin care treci prin viață, zice, dacă mânia stăpânitorului izbucnește împotriva ta. Acum vreau să vă întreb, toți păreți, inclusiv cu masca, fiind oameni foarte faini, mi-ar fi greu să cred că cineva s-a supărat vreodată pe voi. Dar ați fost vreodată prin situații, ați trecut prin situații în care cineva s-a enervat pe voi? S-a enervat cineva pe tine vreodată? Nu ridica mâna, numai dă din cap așa să... S-a enervat cineva? Și te-ai enervat că s-a enervat cineva pe tine vreodată? Da? Da? Ei, spune Solomon, când cineva se enervează pe tine, stăpânitorul, și aici stăpânitorul poate să fie oricine vrei tu, stăpânitorul tău poate să fie șeful tău, dar stăpânitorul tău poate să fie, de exemplu, soțul tău, sau să fie soția ta care se supere pe tine, sau copiii tăi, sau, nu știu, înlocuiește tu acolo, stăpânitorul tău poate să fie omul ăla în trafic care se bagă în fața ta când n-ai fi avut chef să se bage în fața ta și în momentele acelea, spune Solomon, calmul te păzește de mari păcate. Calmul te păzește de mari păcate. Când soțul tău, dau câteva exemple, da? Sunt doar exemple. Când soțul tău vine acasă flămând și puțin supărat din cauza că este flămând, calmul te păzește de mari păcate. De ce păcate? De mari păcate. Când, hai să spunem și invers, când soția s-a dus la cumpărături și te uiți pe cont, calmul te păzește de mari păcate. Și toate soțiile să spună. Nu cooperați cu mine în dimineața aceasta. Când copilul tău, bebelușul tău de câteva luni, se trezește la ora 1 noaptea și trebuie să-i schimbi scutecul la ora 1, că el n-are chef să doarmă, calmul te păzește de mari păcate. Când ești în trafic și cineva ți-a tăiat calea și nici că-i pasă și nici măcar nu-și aprinde avariile ca să-ți mulțumească că l-ai lăsat să-ți taie calea, calmul te păzește de mari păcate. Are sens ceea ce spun? Amin? Are sens. Și așa n-am făcut de mult exercițiul acesta, tot distanțați am fost până acum, uite, s-au mai ridicat din restricții, un pic suntem mai apropiați în dimineața aceasta, așa că haideți, întoarceți-vă în stânga și în dreapta și spuneți celui de lângă voi versetul acesta, calmul te păzește de mari păcate, dar spune-i așa cu convingere, spune-i cu convingere. Și pentru toți aceia care v-ați supărat pe mine că v-am pus să faceți asta, calmul te păzește de mari păcate, da? Da? Așa că nu mai fiți supărați. Calmul te păzește, inclusiv în casa Domnului, calmul te păzește de mari păcate. Putea să fie mai rău, puteam să spun, întoarce-te spre soțul tău sau soția ta și spune, calmul te păzește de mari păcate. Dar m-am rezumat la atât. Pentru că adevărul este că viața aceasta ne trece pe fiecare dintre noi prin situații în care... Așa cum se zice pe aici, pe la noi, pe la Bihor, ne sare. Bine ați venit la BBSO. Ne sare țandăra, nu-i așa? Și în acele momente, în loc să îți păstrezi calmul, apropo, atâta se vorbește acum despre mindfulness. Ați auzit despre mindfulness? Ce înseamnă mindfulness? Este o practică care provine din budism și presupune antrenarea minții noastre, concentrarea atenției asupra emoțiilor, a gândurilor, a senzațiilor corporale și e la modă să practici mindfulness. Și nu-i rău să te concentrezi asupra, să-ți stăpânești emoțiile și gândurile și reacțiile, este un lucru bun. Dar, cu toate acestea, nici unul dintre noi nu avem capacitatea în noi înșine să ne controlăm propriile noastre emoții, ba mai mult decât atât. Ascultați-mă numai cu atenție.
De obicei, când stăpânitorul, când mânia stăpânitorului, și stăpânitorul, repet, poate să fie oricine în lumea aceasta, când mânia stăpânitorului izbucnește împotriva ta, știi ce vrei tu să faci de cele mai multe ori? Să oprești mânia stăpânitorului. Pentru toate doamnele care sunteți aici, nu vi-ar plăcea să aveți o telecomandă care să aibă un buton mute și să vă puneți soțul pe mute, ca televizorul? Doamne, amuțește-l când numai tu poți. Sau să ai o telecomandă în care pur și simplu așa să poți să-l controlezi, să-i controlezi gândurile, emoțiile celui de lângă tine. Pentru că tentația noastră este întotdeauna să controlăm emoțiile și sentimentele celui de lângă noi. Să controlăm furia celui de lângă noi, dar nu putem, pentru că nu putem nici măcar pe a noastră să o controlăm de cele mai multe ori. Și atunci, când nu poți să controlezi emoțiile celui de lângă tine, concentrează-te mai întâi să-ți controlezi emoțiile și sentimentele tale. Dar o să observi că și acest lucru este unul extrem de greu. Și atunci ce trebuie să facem? Singurul mod prin care putem să trăim, cum spune Solomon aici, asta e mindfulness adevărat, calmul te păzește de păcate mari. Asta e un verset, apropo, scrie-l și pe Insta, și pe Facebook, dar scrie-l și pe oglinda de la baie, și pe ușa de la intrare, pe dinăuntru, nu pe din afară. Și pe din afară pentru musafiri. Dar scrie-l și pe oglinda de la mașină, scrie-l în multe locuri, calmul te păzește de mari păcate, dar dincolo de acest aspect pe care îl spune Solomon aici, noi putem să ne controlăm pe noi înșine doar dacă Duhul lui Dumnezeu locuiește în viața noastră. Doar atunci când știi că Duhul lui Dumnezeu locuiește în tine, El este Cel care îți dă puterea să trăiești în pace cu cei de lângă tine, să îți stăpânești emoțiile. Recitesc o carte care am citit-o mai de mult când eram în liceu, Jurnalul Fericirii, vi-o recomand, de Nicolae Steinhardt. Foarte faină carte. Și povestește el acolo cum în anul 1959, în ziua de Revelion, a fost dus să fie anchetat la securitate și s-a dus acolo așa cu... N-am timp să vă povestesc tot, dar citiți cartea, e foarte interesant. Că el și-a propus înainte și a zis, măi, dacă nu mă arestează până în 31 decembrie, zice, am scăpat. Fix în 31 decembrie 1959 l-au chemat la securitate, când zicea el, în 31, acum toată lumea se pregătește de Revelion, nu mai are nimeni chef de anchete, dar uite că au avut. Și el s-a dus acolo cu valiza pregătită să meargă la închisoare și s-a dus cu un calm atât de mare încât calmul lui i-a enervat pe anchetatori. Și apoi l-au lăsat, nervoși, l-au lăsat să plece acasă, să își petreacă Revelionul și zice, ne revedem din nou pe 4 ianuarie. Și Steinhardt pe 4 ianuarie se duce din nou cu valiza pregătită de închisoare, se duce din nou la anchetă și oamenii din nou sunt enervați din calea afară de calmul lui. Și când au văzut cât e de calm omul acesta, știți ce au făcut? Au pus pariu unii cu ceilalți că și ei vor rămâne calm până la sfârșitul anchetei și că nu-l arestează. Zice, numai când ne enervează calmul acestui om. Dar după masa răcneau toți și l-au băgat în închisoare ani de zile. Dar calmul te păzește de foarte mari păcate. Este un principiu care valorează mai mult decât un coif corintic. Este un principiu care, zic eu, valorează mai mult de 400.000 de euro. Este un principiu care poate, în anumite momente, să îți schimbe direcția vieții sau chiar să-ți salveze viața când știi că lucrul acesta este adevărat. Dar apoi Solomon continuă și la finalul acestui capitol, când ne apropiem acum de finalul cărții și, apropo, nu vi-am zis care e principiul de aici, am uitat să vă zic. A doua lecție care o învățăm în dimineața asta este următoarea. Nestăpânirea de sine îți poate aduce regrete mari. Nestăpânirea de sine, calmul te păzește de mari păcate, dar când nu-ți păstrezi calmul, nestăpânirea de sine îți poate aduce regrete enorm de mari. Dar gândiți-vă, hai că să luăm tot exemplul ăsta cu traficul. Nu știu, vouă vi s-a întâmplat, vorbesc cu bărbații, numai 10 secunde vorbesc cu bărbații, pe aia vă invit înapoi și pe dumneavoastră să veniți, pe doamnele care sunteți aici. Dar, bărbaților, vi s-a întâmplat vreodată să fiți așa în trafic și să simți că ăla care ți-a tăiat calea, deși nu a făcut mare lucru, dar te-a enervat la culme.
Îi s-a întâmplat? Nu mai am puțin. Dar mie mi s-a întâmplat. Și m-am și gândit odată că l-aș putea clansona, aș putea să-i spun să nu mai îmi taie calea data viitoare. Dar după aia m-am gândit, măi, dacă mă filmează cineva și mă pune pe Facebook. Și nu m-am oprit din pornirea mea dintr-o motivație corectă, ci doar bine a fost și așa că m-am oprit. Dar se poate duce regrete mari mai târziu, nu-i așa? Bun, dar Solomon, spre finalul cărții, vine acum și ne dă o serie întreagă de principii. Și acum face un contrast între un om nebun și un om înțelept. Și spune, poți să trăiești viața fie ca un om nebun sau poți să trăiești viața fie ca un om înțelept. Și vine cu o serie întreagă de proverbe, ca și pastorii aia care la final de predică la BBSO, bineînțeles că nu se întâmplă lucrul acesta, la final de predică îți vin toate ideile și atunci zici că închei, dar te tot lungești, tot lungești, tot lungești, până când oamenii se gândesc doar la cartofii prăjiți. Dar ce spune Solomon la final este următorul lucru. Faptele fac diferența între un om înțelept și un nebun. Spune, faptele fac diferența la urma urmei între un om înțelept și un om nebun. Și dă o serie întreagă de situații. Și uitați-vă aici. Un om nebun, zice, poate să fie un om ipocrit, un om înțelept poate să fie un om inteligent. Și spune el, cine sapă groapa altuia, ce se întâmplă? Cade el în ea, nu? Cine sapă groapa altuia, cade el în groapa respectivă. Și adevărul este că unii dintre noi sau unii dintre voi parcă vă nașteți cu lopata în mână. Și toată viața, ceea ce încerci să faci este să sapi gropi pentru alții. Pentru ca alții să cadă în groapa respectivă. De când suntem copii, de când ești la școală și eram în, nu știu, clasa a șasea, a șaptea, poate eram la liceu, nu mai țin minte, dar nu era internet, nu erau manuale, nu erau cărți pe vremea respectivă, nu se găseau așa de multe ca și astăzi. Și cineva, un coleg, avea o culegere și un alt coleg avea nevoie de ea, că mergeau amândoi la olimpiadă. Și cel care avea culegerea a refuzat să-i o dea și lui, doar ca să nu ia cumva, să nu fie mai pregătit, să ia notă mai bună. Așa mi-a rămas în minte exemplul ăsta. Și m-am gândit, oamenii au crescut astăzi și cel care nu i-a dat culegerea, mă întreb câte gropi sapă astăzi pentru alții. Sapi groapa altuia chiar și atunci când poate te duci la grupul mic și ai motive de rugăciune. Că am auzit eu despre fratele sau despre sora, hai numai să ne rugăm că să vedeți ce-o făcut, vai de capul meu. Sapi groapa altuia când bârfești fără motiv de rugăciune. Pe față te duci și bârfești. Sapi groapa altuia în momente în care intenționat vrei să-i faci rău. Sapi groapa altuia atunci când vrei ca altul să aibă mai puțin decât tine. Sapi groapa altuia când iei bani împrumut și nu-i mai dai înapoi. Sapi groapa altuia atunci când faci lucrări de mântuială. Sapi groapa altuia atunci când te duci și dai țeapă la altul. Sapi groapa... Nu se întâmplă asta la pocăiți, am auzit. Sap groapa altuia atunci când te duci și ești mai mult preocupat doar de tine, să-ți meargă ție bine. Dar la urmă, cumva se întoarce totul și tu ești cel care cade în groapă. Dar el continuă, spune Solomon, și un om nebun, nu doar că este ipocrit, dar un om nebun dărâmă, pe când un om înțelept zidește. Uitați-vă la continuarea versetului. Cine surpă un zid va fi mușcat de un șarpe. Cum adică cine surpă un zid? Păi în lumea aceasta sunt două categorii de oameni. Sunt oameni care zidesc și sunt oameni care dărâmă. Sunt momente în care e nevoie să dărâmi anumite lucruri. Aici, la campus, înainte să ne apucăm să construim, a trebuit să dărâmăm. Și cu cât entuziasm am dărâmat. Nu? Dar în viață sunt oameni care zidesc și sunt oameni care îi zidesc pe alții. Dar există o altă categorie de oameni care doar dărâmă. Și aici trebuie să fim, din nou, să facem diferența, că uneori diferența între cele două e atât de subtilă, încât poate intenția ta este, de exemplu, să îți zidești
copiii, să aibă ei un viitor mai bun, dar în dorința de a-ți zidi viitorul copiilor tăi, în dorința de a zidi caracterul lor, poate că de multe ori intri cu buldozerul sau cilindru ce-o fi în viața copilului tău. Și au fost atâtea tabere în care am stat de vorbă cu tineri, copii care au mărturisit într-un fel sau altul că au simțit că în copilăria lor părinții mai mult i-au descurajat, le-au dărâmat, să zic așa, caracterul sau viața. Și sunt sigur că acei părinți le-au dorit binele copiilor. Și acum vorbesc aici un pic așa, cu atenție, fiindcă în urmă cu 10, hai, țin minte, în urmă cu 12 ani când n-aveam copii și predicam, frate, despre cum să fiu un părinte bun. Și mi se păreau așa de reușite predicile alea și astăzi mă uit la ele și mi-e rușine de ele. Pentru că după ce treci pe acolo și ești părinte, după aceea îți dai seama că lucrurile nu sunt așa de simple cum par din exterior. Dar trebuie să fim atenți în relația cu copiii, în relația unii cu ceilalți. E așa de ușor să vrei doar să îl dărâmi pe cel de lângă tine, dar spune că și asta cumva se va întoarce într-o zi împotriva ta. Sau mai mult decât atât, spune că dacă fierul securii este toțit și omul nu-și ascute lama, trebuie să-ți intensifice eforturile. De aceea, la câștig se ajunge prin înțelepciune. Și aici, iarăși, Solomon face diferența între un om nebun care este un incompetent și un om înțelept care este abil. Ce spune când, dă înapoi la verset, te rog, când spune dacă fierul securii este tocit. Cum adică dacă fierul securii este tocit? Spune Solomon, în viața aceasta poți să ajungi în momente în care simți pur și simplu că nu, că totul este rutină, că viața ta este o viață tocită și totul de la relația ta cu Dumnezeu. Și poate ești aici astăzi și simți că pur și simplu trăiești în lumea aceasta, dar parcă n-ai nicio satisfacție. Dacă fierul este tocit, la ce se referă? Păi poate, nu știu, sunt momente în care zici, măi, așa mă plictisesc. Sau simți că te-a lovit așa o cum se zice, din asta de primăvară. Doamne, ce... Aia era, astenia de primăvară, ce prostii vorbesc aici. Sau poate simți pur și simplu că te duci așa prin, te duci în, prin rutina acestei vieți și simți pur și simplu că rugăciunea ta, te rogi, dar nu mai ai nici așa, pur și simplu totul e sec, totul e... Sau simți că vii la biserică și îi vezi pe alții că se închină și ei se închină mai bine decât tine, închinarea ta e tocită și ea. Și pur și simplu treci prin aceste momente în viață când n-ai chef de nimic și zici la urmă, nu mai am chef de nimic. Și atunci dai vina și spui, da, este astenia de primăvară, că nu mi-am amintit cuvântul. Și spune, dacă fierul securii este tocit și omul nu-i ascute lama, trebuie să-ți intensifice eforturile și atunci îți intensifice eforturile și dai ceea ce numim burnout. Și nu mai ai chef de viață, nu mai ai chef de nimic. Și spune Solomon, un om nebun este un om incompetent, care lasă ca viața să îi se tocească pur și simplu. Și devine totul rutină. Dar un om înțelept este un om abil. Și nu în ultimul rând, spune el în felul următor, cuvintele unui înțelept sunt plăcute, dar buzele nebunului îi aduc pieirea. Cel dintâi cuvânt care iese din gură este nebunie și cel din urmă este o nebunie și mai rea. Nebunul spune o mulțime de vorbe, măcar că omul nu știe ce se va întâmpla. Și spune el, între un om nebun și un om înțelept este această diferență, că unul vorbește mult și vorbește rău, iar celălalt vorbește puțin, dar ceea ce spune sunt lucruri faine. Nu vi s-a întâmplat să stați de vorbă cu oameni pe care poate nu-i cunoașteți, i-ați întâlnit pentru prima dată?
Și au fost momente când ai întâlnit pe cineva pentru prima dată în viața ta și a spus doar câteva cuvinte, a spus doar două, trei propoziții și ai simțit că persoana respectivă e o persoană faină și îți place să stai de vorbă cu persoana respectivă și simțeai că așa o încurajare prin ceea ce primeai de la cel de lângă tine. Sau stai de vorbă cu cineva și după ce și-a deschis gura și a spus două, trei propoziții, abia aștept să scapi de acolo, abia aștept să plece. Sunt momente în viață când poate cineva ți-a spus o vorbă, un singur cuvânt și acel cuvânt a fost un cuvânt care te-a tăiat până în măduva oaselor și ai simțit că ești dărâmat de un singur cuvânt, o singură propoziție. Sau au fost momente când cineva a venit și ți-a spus un singur cuvânt și acel cuvânt te-a încurajat și acel cuvânt te-a ridicat și acel cuvânt te-a ajutat să mergi mai departe. Au fost atâtea momente în viața mea când poate oameni care nici nu și-au dat seama au venit și au spus o singură vorbă și am simțit că vorba respectivă mă taie la inimă. Și poate nici n-au știut, dar au fost momente când au fost oameni care au venit și au spus un singur cuvânt, dar acel cuvânt pe care l-au spus, acel cuvânt pe care l-au rostit, a fost un cuvânt care de încurajare, a fost un cuvânt care m-a ajutat să merg mai departe. Chiar astăzi, între programe, a venit o doamnă și mi-a spus, am stat 3 luni de zile în spital, o doamnă din Cluj, o soră din Cluj, a venit și mi-a spus, 3 luni de zile am stat în spital. Și ce cât am stat acolo, am început să ascult predici de aici, de la BBC și atât de mult m-a încurajat Dumnezeu și acum Dumnezeu a vindecat-o și a venit împreună cu întreaga familie și am fost atât de încurajat prin acel cuvânt pe care l-a spus. Spune Solomon, este important cum vorbești, pentru că tot el spune în Cartea Proverbelor, la un moment dat spune, moartea și viața sunt în puterea limbii. Cât adevăr, nu-i așa? Sau Pavel spune în Efeseni, capitolul 5, vorbiți între voi cu psalm, cu cântări de laudă și cu cântări duhovnicești și cântați și aduceți din toată inima laudă Domnului. Este important ce spui, sunt importante cuvintele acestea pe care le rostești. Și acum la încheiere, spune Solomon, sunt mult mai multe principii, n-am avut timp să trecem prin toate. Dar zice el, trebuie să veghezi la viața ta, pentru că un singur pas greșit poate să dărâme totul. Calmul te păzește de mari păcate. Calmul te păzește de mari păcate. Și apoi spune el, poți să trăiești în lumea aceasta ca un nebun sau poți să trăiești ca și un om înțelept. Poți să dărâmi sau poți să zidești. Poți, zice Solomon, să vorbești frumos sau poți să vorbești urât. Poți, zice Solomon, să fii un om abil sau poți să fii un om total neînțelept. Și zice, tu ești cel care decide cum trăiește în această lume. Dar acum, la final, vreau să vă spun un lucru important. Doar Dumnezeu ne poate da această putere să trăim înțelept în această lume. Fiindcă oricât de mult încercăm noi, oricât de mult încerci să practici în lumea aceasta rea și păcătoasă, să practici trăirea frumoasă, să practici înțelepciunea, să dai nebunia la o parte, la urma urmei, există o singură situație care te ajută să trăiești frumos. Și anume să realizezi că Dumnezeu este sfânt. Căci este scris, fiți sfinți, căci eu sunt sfânt, zice Dumnezeu. Să realizezi că Dumnezeu este sfânt și că tu nu ești. Și ca să practici toate aceste lucruri, tu ai nevoie de puterea lui Dumnezeu. Tu ai nevoie să te uiți că Dumnezeu în sfințenia lui este, sfințenia lui este singura sfințire necontaminată. În rest, lumea aceasta este contaminată de păcat. Viața ta este contaminată de păcat. Viața mea este contaminată de toate lucrurile care se întâmplă în această lume. Dar când te uiți înspre un Dumnezeu sfânt și vezi că în El este lumină și nu este întuneric și vezi că El este singurul bun și vezi că El este singurul curat și vezi că El este singurul care poate să spună fiți sfinți, căci eu sunt sfânt, sfințirea lui Dumnezeu te determină și pe tine să trăiești o viață frumoasă.
De aceea, în dimineața aceasta, la final, uită-te spre Dumnezeu și spune: Doamne, vreau să fiu și eu mai mult ca și Tine. Vreau să-mi pun viața în mâna Ta și vreau să fiu locuit de Duhul Tău cel Sfânt. El îți dă putere, nu mindfulness, nu orice alte practici din lumea aceasta, doar Dumnezeu îți dă puterea să trăiești frumos. Amin? Hai să închidem ochii și să venim înaintea Domnului în rugăciune. Și dacă până astăzi niciodată nu ți-ai pus viața în mâna Domnului, fă din dimineața aceasta o dimineață în care să spui: Doamne, am trăit o viață rea și păcătoasă. Am trăit până acum departe de Tine, dar Doamne, astăzi mă întorc cu fața înspre Tine. Astăzi, Doamne, astăzi vreau să vin și să înțeleg încă o dată cât ești de sfânt. Și vreau să-mi sfințești viața, vreau să-mi sfințești gândurile și vorbele și faptele. Și, Doamne, de atâtea ori sunt la un pas de nebunie, dar ajută-mă să trăiesc înțelept în această lume. Vino înaintea lui Dumnezeu și roagă-te. Roagă-te plin de credință, roagă-te plin de putere și spune-i Domnului, spune în dimineața aceasta: Doamne, vin înaintea Ta în aceste momente și îți mulțumesc pentru cuvântul Tău. Îți mulțumesc pentru cuvântul din dimineața aceasta. Îți mulțumesc că este mai prețios decât orice în această lume. Îți mulțumesc că este un cuvânt care ne poate da puterea să trăim o viață frumoasă. Îți mulțumesc pentru că ești Dumnezeu sfânt, ești Dumnezeu curat, ești Dumnezeu puternic. Și îți mulțumesc că în fața ta, Doamne, orice păcat din această lume iese la suprafață. Doamne, astăzi te rog să-ți curățești biserica, te rog să o sfințești, sfințește vorbirea noastră, sfințește faptele noastre, sfințește-ne pe fiecare dintre noi. Doamne, dacă sunt aici oameni care niciodată nu Te-au ales și n-au ales să-și pună încrederea în Tine, ce putem să-ți cerem decât să Te apropii de fiecare inimă, de fiecare suflet și să faci această lucrare de sfințire și să faci această lucrare de mântuire. Și, Doamne, Te rog să ne desfaci pe fiecare dintre noi. Desfă inimile noastre împietrite, scoate orice păcat și orice murdărie și umple-le de Duhul Tău cel Sfânt. Pentru că ești sfânt și pentru că ești bun și pentru că ești curat și pentru că ești puternic. În numele Lui Iisus m-am rugat. Amin. Tu es fou, tu es fou, tu es fou.
doar ești sfânt, ești sfânt, Domnul nostru din cerul. Vrednic ești în veci, vrednic ești în veci, căci tu doar ești sfânt, ești sfânt, Domnul. Vrednic ești în veci, vrednic ești în veci, căci tu doar ești. Cânte biserică. Domnul nostru din cerul. Vrednic ești în veci, vrednic ești în veci, vrednic ești în veci. Vrednic ești în veci. Amin. Amin, amin. Nu ești bucuros după masa asta deja că El are ultimul cuvânt, că El e vrednic de închinarea noastră? Nu ești bucuros că aminul e al Lui? Apocalipsa descrie pe Iisus Hristos ca fiind Cel care se numește și Amin. Așa să fie și așa este. Gloria acestui Dumnezeu suveran în veci de veci. Amin! Amin! Vă invit să vă așezați, dar continuăm închinarea noastră printr-un moment extraordinar în care și noi suntem martori a vieților transformate și a mărturiei unor oameni care vor să meargă după Hristos până la capăt. Într-o familie de creștini baptiști și de mic copil mergeam la biserică duminica și joia. Cu timpul începusem să mă obișnuiesc și iar odată cu obișnuința a apărut și plictiseala. Doream să fiu, uneori nu puteam să fiu atent, doream să fiu în altă parte, nu neapărat la biserică, să fiu afară cu prietenii. Ușor, ușor îmi doream să mă duc din ce în ce mai rar la biserică, să fac ceea ce vreau eu, să iar nu de fiecare dată ceea ce vreau eu era după voia lui Dumnezeu. Această viață duplicitară a fost descoperită atât de părinții mei cât și de profesori în clasa 8-a și atunci am realizat că trebuie să fac o schimbare. Am decis să fac o schimbare, dar această schimbare nu a fost completă. Doream să trăiesc în zona gri, unde să pot să mă duc la biserică, să mă bucur de cântări, rugăciune și serile de tinere, dar totodată să pot să trăiesc cum vreau eu. Am continuat în modul acesta și anul trecut am avut o perioadă mai grea, ceea ce m-a pus pe gânduri, urmând ca să mă decid să fac botezul. Am avut un accident de bicicletă, în urma căruia am realizat cât de repede poți să pleci din lumea aceasta și mi-am dat seama că eu nu sunt pregătit să plec. Deși am avut această experiență, în acel moment nu s-a produs nicio schimbare în viața mea. Totul a rămas doar un gând. Schimbarea în viața mea s-a produs în anul acesta, în luna aprilie, într-o seară când nu puteam să adorm. În minte îmi veneau doar gânduri cu privire la păcatele pe care le făcusem până atunci și aveam o povară pe suflet care nu știam cum să scap de ea. Am început să mă rog și i-am cerut Domnului să mă ierte de acele păcate pentru că știam că nu este în regulă. Am cerut iertare și am cerut lui Iisus să vină să locuiască și în inima mea și totodată curajul de a face pasul acesta anume al botezului. Mă bucur că am ajuns la BBSO și astăzi sunt aici și pot să fac acest pas important în viața mea și anume botezul. Ștefan, ai un nume frumos, un nume plin de semnificație. Nu știu dacă ai cercetat, dar numele tău înseamnă cunună, coroană. Și asta ne duce cu gândul la victorie, la biruință, la ceva extraordinar.
Vreau să spun în această zi, Ștefan, o zi unică pentru tine, ceea ce spune Biblia în cartea Apocalipsa. Iată, eu vin curând. Păstrează ce ai, ca nimeni să nu-ți ia cununa. Păstrează ce ai, păstrează-ți credința puternică în Hristos. Păstrează iubirea pentru Hristos și nimeni să nu-ți o ia. Prietene, aș vrea să te întreb înaintea lui Dumnezeu, înaintea Bisericii lui Iisus Hristos, a martilor văzuți și nevăzuți, crezi din toată inima ta că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu, Domnul și Mântuitorul tău personal? Da, cred. Pe baza mărturiei tale de credință și la porunca lui Dumnezeu, te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Mă numesc Ioan Balaj, sunt din Oradea și am 55 de ani. Până la vârsta de 14 ani am crescut într-o familie de creștini și am frecventat biserica. După această vârstă, plecând de acasă și ajungând la școală, am început din ce în ce mai rar ca să merg la biserică, ajungând într-o perioadă în care să nu mai frecventez deloc. După căsătorie, am luat religia soției mele, loc în care nu pot să spun că m-am regăsit și m-am simțit într-adevăr aproape de Dumnezeu. În urmă cu circa 6-7 ani, am aflat despre BBSO printr-o persoană foarte dragă mie și de atunci am venit de câteva ori la slujbele care se țin aici, simțind că mă apropii mult mai mult de Dumnezeu pe această cale. Apoi, în perioada de pandemie, când din păcate m-am îmbolnăvit de COVID și fiind în convalescență acasă, Dumnezeu mi-a vorbit și m-a îndemnat ca să vin aici și să fac pasul acesta, am mă botezat și am apropiat cât mai mult de Dumnezeu. De când am luat decizia să îl urmez pe Dumnezeu și să frecventez BBSO, viața mea este mult mai împlinită, mai liniștită, pot să spun că mă simt mult mai fericit decât înainte. De aceea singurul meu regret acum este că nu am făcut acest pas mai devreme de a-L urma pe Dumnezeu și pe Iisus Hristos. Viața mea simt că este mai împlinită acum, de acum, decât înainte de a face acest pas. De aceea pot să sfătuiesc pe toți cei care ezită să facă acest pas cât mai repede posibil. Ce sfat înțelept ne oferă Nelu în această dimineață, în această zi? Cine n-a făcut acest pas, să-l facă. Pentru că Nelu este un exemplu al faptului că Dumnezeu l-a căutat aproximativ 40 de ani, timp în care, într-un fel sau altul, i-a întors spatele lui Dumnezeu. Dar după 40 de ani, Nelu a înțeles, într-o vreme de pandemie, că Dumnezeu îi vorbește și că Dumnezeu îl cheamă pe nume. Și acum Nelu este aici și ne spune încă o dată, regret că n-am făcut pasul ăsta mult mai devreme. Regret, într-adevăr. Dumnezeu poate să răscumpere acei ani. Nelu, aș vrea să te întreb înaintea lui Dumnezeu, înaintea Bisericii lui Iisus Hristos, a martorilor văzuți și nevăzuți, crezi din toată inima ta că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu, Domnul și Mântuitorul tău personal? Da, cred. Pe baza mărturiei tale de credință și la porunca lui Dumnezeu, te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Aleluia! Slăvit să fie Domnul! Haideți să ne ridicăm împreună! Ce dimineață frumoasă de sărbătoare ne-a dat Domnul astăzi! Toată slava să fie a Domnului! Pentru că El transformă vieți și continuă să facă lucrul acesta și ne rugăm pentru și mai mari minuni în mijlocul nostru în perioada următoare. Haideți să cântăm împreună un cântec pe care îl cântăm gândindu-ne și la cei care s-au botezat săptămânile acestea. Dumnezeu să pună cântecul Lui în sufletele lor și să-L iubească pe Domnul până la final. Hai să zicem împreună.
Eu port în suflet refrenul celui mântuit. De acum trăiesc prin Iisus și sunt fericit. Inima-mi cântă plină de iubirea sa. În Iisus e bucuria mea. Eu port în suflet refrenul celui mântuit. Al speranței ce-ți cuprinde inima. Sună simplu, aleluia, dar el schimbă viața ta. Stai și ascultă, hai și cântă. Poți să fii liber să cânti astăzi despre iubirea lui. Eu port în suflet refrenul celui mântuit. De acum trăiesc prin Iisus și sunt fericit. Inima-mi cântă plină de iubirea sa. În Iisus e bucuria. Vieții mele se ridică mulți de netrecut. O, nu sunt singur, ești cu mine. O să fiu liber să spun lumii că sunt fericit. Eu port în suflet refrenul celui mântuit. De acum trăiesc prin Iisus și sunt fericit. Celui mântuit. De acum trăiesc prin Iisus și sunt fericit. Eu port în suflet refrenul celui mântuit. De acum trăiesc prin Iisus și sunt fericit. Inima-mi cântă plină de iubirea sa. În Iisus e bucuria mea. Doar în El e toată bucuria mea. Ce sărbătoare frumoasă astăzi aici la BBSO și ce momente faine. Mulțumim Domnului pentru mărturii ca și acestea. Vreau să te provoc și pe tine. Poate ca și Nelu, de mult timp stai și cochetezi cu ideea aceasta de a-L urma pe Domnul, dar ceva te ține și te reține de la a face pasul acesta. Ia o hotărâre în dimineața aceasta. Și dacă iei această hotărâre, noi existăm ca și biserica aici să te ajutăm să te apropii de Domnul. Aș vrea să te încurajez să scrii pe cardul de bun venit numele tău, numărul de telefon, lasă-l la ieșire în cutiile de pe hol special pregătite pentru asta și vrem să te contactăm, vrem să ne rugăm pentru tine, vrem să ne rugăm împreună cu tine. Mă rog să ne ajute Domnul să continuăm lucrarea aceasta și să vedem multe vieți transformate, multe mărturii, amin? Haideți acum la final să mulțumim Domnului pentru dimineața aceasta, să mulțumim Domnului în special pentru
Ștefan, pentru Nelu, haideți aici aproape de mine. De astăzi sunteți parte din Biserica Speranța, sunteți, hai să stau aici între voi și de azi înainte, Domnul să vă ajute, frate Nelu și frate Ștefan, să umblați cu Domnul în fiecare zi, să mergeți cu El și haideți să încheiem în rugăciune, frate Daniel, ne conduceți în rugăciune. Tatăl nostru și Dumnezeul nostru, ne închinăm înaintea Ta și Te binecuvântăm la sfârșitul acestui program extraordinar. Mulțumim frumos că ai fost prezent și ești prezent în locul acesta și îți mulțumim frumos pentru Nelu și pentru Ștefan în această dimineață. Cerem ca biserică binecuvântarea Ta peste ei. Amin. Cerem protecția Ta, cerem paza Ta. Doamne, întărește-i în umblarea cu Tine. Amin. Vor veni vremuri și grele pentru ei. Te rog, Doamne, să fii lângă ei și prin Duhul Tău cel Sfânt, Te rog să-i călăuzești, Te rog să-i întărești, Te rog să le dai putere să Te urmeze pe Tine și ajută-i pe fiecare în familia lor, în locul în care i-ai așezat, să fie o mărturie a prezenței Tale. Mulțumim și Te binecuvântăm și Te rugăm să cercetezi în această zi orice suflet prezent în locul acesta și, Doamne, să-i ajuți să-și dorească să facă și ei ceea ce Nelu și Ștefan au făcut. Binecuvântat să fii Tată, Fiu și Duh Sfânt. Amin. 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 Domnul să vă binecuvinteze, să fie cu voi. Ne-am bucurat mult pentru dimineața aceasta și cu ajutorul Domnului ne revedem joi. De la ora 7 avem și cina în locul acesta. Să nu uitați că avem o întâlnire de rugăciune, dar vom sta și la masă cu Domnul joia care urmează. Cristi și Emma, ne-am bucurat să fim împreună astăzi și vă mai așteptăm pe la BBSO și cu alte ocazii. Amin. Pe toți cei care încă mai sunteți online alături de noi, Domnul Iisus să vă binecuvinteze și să vă binecuvinteze familiile. Să aveți o zi foarte frumoasă în continuare. Pe tine te-aș